Hai salut, eu sunt Gigi. Băi frate, îți mai aduce aminte prima ta beție? Prima dată când aburii alcoolului ți-au cumpris mintea și totul părea ireal și nimic nu putea să stea în cale? Că râdeai din orice și mintea ta exagera fiecare gest și cuvânt auzit? Timpul parcă trecea mai repede, dar în același timp totul se petrecea lent? Dar starea de rău de după. Grețuri, vomă, dureri de cap, amețel și rău general. Promisiunea către tine că nu vei mai bea niciodată? Bineînțeles, o respectai până trecea macmureala și amintirile stării de rău dintr-o dată se risipeau, rămânând undeva mici într-un colț de minte. Eu aveam 11 ani când mi-am promis asta prima oară. Eram cu Seciung și Mucea, dar să o luăm cu începutul. Era vară și vin vacanță, Mucea era la bunici, la noi pe stradă. Ne întorceam noi de la magazinul din colț, când pe la sfertul străzii așa, se oprește Mucea. Stați așa, bă, ce e, mă? Ai văzut vreun porumbel? Bă, Gigi, cred că e mutalanul cu frasul după copaci acolo. Cine, mă? Ce mutalan? Hai repede să vezi și mă trășesc. Ne luăm noi după el și când ne apropiem de trotuar, după copac iese unul și începe să arunce cu pietre în Mucea. Noi ne dăm mai într-o parte să ne ferim când apare altul din iarbă, stătea acolo ascuns pe burtă. Sare de acolo și l-a apucă pe Seciuc cu dinții de picior. Măria ca un câine turbat. Gigi, m-a mușcat, bă! Sare repede să-l apucă ăsta de păr. Eu trăgeam de el, Seciuc mai dădea în el, dar ăsta nu dădea drumul. Între timp, Mucea îl pocnise pe frasul și îl trădise la pământ. Ăsta începuse să țipe și să urle. Ajutor, ne omoară, ne fură banii! Apare și Mucea lângă noi. Ia de aici, mutalane! Ha, ha! Și trage un șut în burtălul ăsta. Îi dă drumul lui Seciu și le dă mai la o parte. Mucea juca fotbal cu el, dădea gol după gol. Ia mutalane, mai muști? Ha, ha! Ăștia acum țipau amândoi. Noi ne dădusem câțiva metri în spate. Ne uitam la piciorul Senciuc, îi dăduse turbatul la sângele. După puțin timp iese un boșoc din curte și l-apucă pe Mucea de mână. Ne-a bătut, nene, vrea să ne fure banii. Chiar ai apărut, drace! Și trage lui Mucea vreo 2 bețe pe spinare. Mucea se zmucește și scapă. Stai așa, bre, nu mai da. Minte mutalanul, a sărit la băiatul ăla și l-a mușcat de picior. Ăsta după el se mai tragă una lui Mucea. Pleacă dracu cu golanii tăi de aici. Trec eu pe la tactul mare. Taci, bă, mortăciune, cine e golan, boșorogule? Ai cui sunteți, mă? Pune mâna pe voi. Și dă să vină spre noi. Iau eu de pe jos și apuc. Pământ, corcodușe, caise și arunc spre ăsta. Atacul moșilor, Senciuc. Aruncă și Senciuc câteva și se întoarce ăsta. Haideți, bă, să mergem, îmi spune ăsta lui ăia bătrâni. Mucea stătea pe la jumatea străzii, se știa ăsta cu bunicii lui Mucea. Noi stăteam aproape de colțul celălalt, nu știa boșorogul. Cine era oia Mucea? L-a mușcat turbatul ăla de a da sângele. Ăla era mutalanul, așa îi zic, nu știu cum îl cheamă. Pe frasul îl cheamă Costel. S-a mutat pe stradă de vreo săptămână, stă la vreo 2 case de colț. Băga mi-aș carasul în gura lui de turbat. Hai, mă, spiri ceva pe acasă să-i dăm lui Seciuc la picior. A, mă, dar hai la voi. Hai, mă, la tine că suntem aici. Nu, mă, Gigi, nu pot. De ce, mă? Zic eu mai târziu. Mergem noi spre casă și pe la jumatea drumului așa, unul mai mare înfugă spre noi. Mucea sare să se urce într-un copac, noi ne dăm pe partea cealaltă a străzii. Ăsta se duce direct la Mucea și îl prinde de picior. Îi trage pantalonii jos și cu o curea îi trage 3-4 la cur. Ia de aici, ho, ho, ia de aici. Pleacă ăsta, Mucea plângea lângă copac. Cine e ăsta, Mucea? Hai repede la tatai tu, poate îl prinde. Nu, mă, e prostul de frate-mi. Păi și de ce te-a bătut? De handicapat, ce? Așa face prostul. De-aia n-am vrut să merg acasă. A venit și prostul ăsta. Ajungem noi acasă, îi dăm un Seciuc cu spirit și punem un bandaj la picior și ieșim pe stradă. Iese și Milică și spusese noi câteva zile în urmă că Mucea merge pe gard în picioare, ca pisica. Băi, Mucea, poți să mergi pe gard, băiete? Da, Milică, cum să nu pot? Du-te, bă, de aici, ia să văd și eu. Și se apucă Mucea să se urce pe un gard la un vecin acolo. Când era aproape sus, apare frasul iar în viteză. Îl trage pe Mucea jos, îi dă câteva și dă să-i scoată cureaua. Tu-s Dumnezăii, mătii, Mucea, să vezi ce te încing. Băi, ia stai așa. Și-l apucă de mână. De ce dai în băiatul ăsta, mă? Și trage vreo 2 șuturi în cur. Stai așa, nene, sunt frasul, bre. Așa e Mucea? E fractul ăsta? Da, Milică, e Ogea, frate-mi. Păi ce frate ești tu, mă, de-l bați așa? Ia hai la tactul mare cu mine, că-l cunosc bine. Nu, nene, stai. Ei m-a pus, am grijă de el, sunt responsabil pentru el. Dacă faci asta vreo prostie, ne trimi la mama la bloc. Dacă au că mai dai așa în el, te trimit eu de unde ai ieșit. Ai înțeles? Da, nene. Bă, sigur ai înțeles? Da, nene. Eu sunt nene cu tine, mă? Câți ani ai? 14 jumate. Hai cu mine, te cinstesc o bere. De acum îmi spui Milică. Cum ce e că te cheamă? Ogea. Bine, Ogea, hai în curte. Era adevărat că îl pusese pe Ogea responsabil pentru Mucea. Ăsta făcea numai prostii. Dar și Ogea era un copil sadic. Îi plăcea să dea bătaie, mai ales lui Mucea. Dar în vara aia a scăpat ușor. N-a mai luat de la frasul de câteva palme. Băgase Milică frica în el. La vreo câteva zile eram cu Seciung și Morlocul prin curte când apare Mucea bucuros. Bă, am rezolvat-o. Ce, mă, ce ai rezolvat? Am vorbit cu mutalanul, ne batem cu ei în jumătate de oră în grădiniță. Veniți, da? Veni, mă! Noi 3 și ei 2? Mai vine cu unul, Miții, tă pe strada ailaltă. Noi îl știam pe ăsta, ne alergase pe noi și Morlocul cu vreo 2 ani în urmă, până pe la poartă. Era cu un an mai mare ca mine, de vârsta lui Mucea. Era mai mic de statură, dar era tare pe pum.
Bă, Mucea, stai așa, mă. Ce drag de afacere ai făcut, mă? Eu am 11 ani, tu 12, Senciuc 9. Mutalanu are 13 ani, frasul 12 și minții tot 12. Ăsta e și dat diavolul, ne bat dracu ăștia. Nu ne bat, mă, îi dovedim. Hai, mă, Rociu, ești tu cu noi. Bă, veneam, dar mă așteaptă mamaia acasă. Zi, dracu, că ți-e frică, mă. Nu, mă, dar trebuie să fiu acasă. Lasă-l, mă, oricum vine degeaba. Bă, Mucea, ia-l pe frac tu, mă. Dă-l, mă, diavolului, nu vine ăla, e fricos, mă. Și oricum e plecat la niște roacări pe la bloc. Mergem noi spre grădiniță, și se ciuc mai cu morcov un cur așa. Mucea n-avea nicio treabă. Ajungem acolo, ăștia ne așteptau. După ce intrăm, apare din spate și Chelie, ăla care punea câini pe șina de tren. Ți-am zis să le pe frac tu, prostule, ne-au prins ăștia acum. Se repede ăștia spre noi. Miții cu Costel l-a alergau pe Senciuc, l-a văzut mai mic. Mutalanu cu Chelie au rămas lângă mine și Mucea. Punem noi mâna pe Chelie, îi tragem câteva scatoalce și fuge țipând. Mamaie, aoleu! Mutalanu se pune în patru labe, îi strage la piciorul Mucea. Eu eram atent mai mult la Senciuc, ăia doi încă l-alergau. Trece Senciuc printre noi, îi pun chelică lui Costel, cade ăsta pe jos și rămâne lat acolo. Mucea urla de durere, îl prințese Mutalanu de picior. Gigi, trage-l pe turbatul ăsta! Îl apuc eu cu ăsta de picior, trag de el, îi mai dau și 2-3 la coastă și scapă Mucea. Îi trage un șut în cap și l-a lat pe Mutalan. Între timp frasul s-a ridicat. Ce dai, mă, în el? Hai, dă și în mine! Și se înfoia ca un păun. Îi dă Mucea un picior în piept și îl trântește la pământ. Ia de aici, Costele! Ha! Pare și Senciuc, fugea de Miții. Gigi, nu mai pot, bă, mă prinde ăsta. Și când trece Miții, îi pune Mucea piedică. Se varsă pe jos și sar cu Mucea pe el. Mucea, mamaie! Ce faceți acolo? Era mamaie, salut Mucea, venise cu morlocul. Du-te, bre, acasă, ne jucăm și noi. Mamaie, hai acasă! Ne-eți băiatul ăsta tot. Vă bateți, mamaie? Nu, bre, ne jucăm. Zici și tu, Gigi. Da, ne jucăm. Venim în 5 minute. Nu, tanti, minte, au sărit să ne bată. Acum treceți toți 3 acasă. Hai, mamaie! Plecăm noi de acolo într-un fel de zamăgiți, mai ales Mucea. Bă, și ce l-o dădeam? Îi mătrășea, mă, nu v-am zis? Tu ce dracu i-ai spus, mă? M-a văzut pe stradă, mă, și am crezut că vă bată ea. Lasă-mă că a făcut bine. Am avut și noroc când am luat-o de la ea. Da, mă, dar tu m-a mușcat Mutalanu. Nu mai prind eu pe stradă. Bă, Gigi, mai are tactul alcoolul ăla în pod? Pe vremea aia erau mulți mecheri prin cartier care făceau alcool de contrabandă. Avea și la noi în pod câteva butoaie de alcool și arome. Are, mă, dar e măsurat. Ne prinde dracu tata și ne omoară cu bătaia. Hai, mă, că nu e nimeni acasă. Luăm și noi puțin, nu se vede. Sărbătorim și noi victoria. Da, mă, Gigi, m-au alergat ea 10 minute. Vedem și noi cum e. Mergem noi în pod, luăm cu noi 2 sticle de plastic de 0,50 și punem alcool în ele. Era alcool de vreo 70 de grade. Pe noi ne lua semețela doar de la miros. Punem vreo 2 degete așa esență, aromă de aia, restul jumate apă și jumate alcool. Mergem cu ele la șină, le amestecăm bine și ne punem pe băut. Băi, frate, avea un gust nasol, de prelandez, de lipici. Esența de aia se punea câteva picături la litru, ce pusesem noi acolo era pentru 20 de litri. Bem noi prima sticlă, după câteva guri ne lua semețeala și nu mai simțeam gustul. Discutam noi, râdeam, ziceai că ne bătusem cu Mike Tyson. După un timp ne hotărâm să mergem la ăștia acasă să-i batem. Ne apucăm noi de-a doua sticlă și pe la jumate așa începe să ne ia rău. Bă, Gigi, nu mă simt prea bine. Și începe să ciuc să vomite. La vreo 5 minute încep și eu. Se jina de mine ca din fântână arteziană. Mucea râdea. Nu sunteți voi învățați? Mai ia ăsta 2-3 guri și le ia și pe el. Ne dăm noi puțin mai încolo și ne întindem pe iarbă. Capul plesnea de durere și se învârtea totul cu noi. Rai al dracu, Mucea, cu alcoolul tău. Nu e, mă, e de la esența aia. Cred că am pus prea multă. Prost să fie ăla care mai pune gura pe o travă de-asta. Senciuc deja adormise. A dormit și noi acolo vreo 2-3 ore și ne trezim. Ne simțeam puțin mai bine, dar durerea de cap aia s-a menținut vreo 2 zile. N-am mai pus gura pe alcool mult timp de atunci. Mai gustam așa o beres, sau mai rar un vin. Cu Mutalanu și Costel ne-am mai ciondanit o vreme. Noi îi luam la șuturi când îi prindeam, ei ne luau la pietre când zăceam prin fața curții. Pe un timp ne-am prietenit și am devenit cei mai buni prieteni. Am fost mulți ani de nedespărțit. Senciuc cu Mutalanu, eu cu Costel. Apropo, pe Mutalan îl chema Rambo, sau cel puțin așa îi ziceam noi. Vă povestesc mai târziu cum a obținut porecla asta. Ce putem învăța din această poveste? Păi, în primul rând, fiți atenți la iarbă. S-ar putea să fie vreun Mutalan pe acolo. Dacă vrei să bei, bea bere, frate, sau un vin. Și cel mai important, dușmanii de azi îți pot fi prieteni mâine. Până data viitoare, cheers!